Hei tuturor, sunt la un nou tutorial cu Diamond Kiss, mă, că data asta voi învăța să faceți o piscină. Sper că vă place cea pe care am făcut acum. Aici sunt blocuri de diamond, vă dați seama că dacă sunteți pe un survival puteți să puneți orice bloc. Bun, pe o străvească zăpadă, asta e zăpadă, quartz, orice bloc, fensuri. Și pentru umbrela asta, gard și lână. Și gard mult. Bun. Faceți forma asta. Uitați. 2. Bun. Acum să fac câte un bloc. Așa. Și pun fie mai aplicat. Bun, și cam așa ar trebui să arate piscina. Puneți și voi scări unde vreți, eu am pus acolo și aici. Așa. Să dăm drumul la apă. Deci, din colțul ăla, din colțul ăsta, și va veni și din partea aia, din chestia asta. Deci, hai să facem. Eu mă gândesc să fac din quartz. Bun. Să pun zăpadă și dați drumul din partea aia. Puneți fensuri pe asta, dar nu puneți pe vârf, că arată urât. Așa. Conjurați cu fensuri. Cum vi se pare? Arată bine? Bun. Hai să facem și podeaua pe care l-am făcut-o din diamond aici. Vă făcut din piatră, din orice vreți. Mi se pare că locurile de diamond arată cel mai bine.
Și uitați, asta este piscina noastră. Aici puteți face din orice blocuri vreți, dar mie mi-a plăcut așa. Bun, uitați aici. Și sper să vă placă cum arată. Mie îmi place mult să aruncăm asta. Puteți face o trambulină mică din slab-uri. Hai să încercăm. Uitați, aveți și o trambulină acum. Să punem niște scări pe spate și gata. Gata. Uitați, puteți urca pe ea. Și Giorno, bun, eu am fost Diamond Kids la Six Nest și ne vedem pe data viitoare cu tutoriale. Asta a fost piscina și pa!